se metamorfoza. Asta foarte bine. Metamorfoza înseamnă transformare. Metamorfoza este, spuneam și în prima secvență, ireversibil. Ce înseamnă ireversibil? Asupra căreia nu se poate interveni. Da, să ne întoarcem la starea inițială. Bun. Mi-am dus mâna la sprânceană, la tâmplă și la bărbie. Să vedem de ce apar, deci mi-am dus mâna la picior, la genunchi și șold. Mi-am dus mâna la sprânceană. Când spunem sprânceană, la ce ne referim? La ochi. Ce facem cu ochii? Căci eu iubesc și flori, și ochi, și buze, și morminte. Ce facem cu ochii? Admirăm, analizăm, citim, vedem, cercetăm, adică ce facem cu ochii? Cunoaștem. Ochii sunt simbol al cunoașterii. Bun. Bărbia. Tâmpla, în primul rând, tâmpla. Ținem așa mâna atunci. Ia-o-te, văd ce gânditor e. Simbol al gândirii. Bărbia se referă la cavitatea bucală, adică ce facem cu gura? Ne? Spune. Spune, măi, vorbește. Comunicăm, asta e. Comunicăm. Deci, iată, avem simboluri care fac referire la cunoaștere, la gândire și, iată, la comunicare. Dar, înainte de asta, cu gura... Aici ne este prezentă și o imagine vizuală. De exemplu, eu am imaginat o leoaică, de exemplu, cum își dă cu mâna, cu... Laba. Da. La templu pe față și de aceea. Dar nu leoaica încearcă să se regășească. Și este o metaforă pentru iubire. Leoaică, tânără, iubire. Adică tu te închipui o fată agresivă, dar de care te îndrăgostești. Da. Foarte bine. Da. Deci, iată, dar mâna nu le mai știe. Negația verbului nu le mai știe, da? Iată că sugerează faptul că euul liric nu mai are percepția clară asupra realității. Bun. Fără iubire, omul nu poate fi fericit. Nu poate fi întreg, da? Și alunecă în neștire, pe un deșert în strălucire, peste care trece alenă. Ce observăm? Că se schimbă timpul verbal. Dacă în prima strofă aveam verbela a sărit, la ce mod este a sărit? A sărit. Eu am sărit, tu ai sărit, el a sărit. Perfect compus. Bun. Perfectul compus ce face? Marchează o acțiune care s-a întâmplat în trecut și care s-a încheiat. Adică acest moment al apariției iubirii a fost undeva în trecut. Bun. Iată, se făcu, țâșni, întâlni la perfectul simplu, care imprimă un ritm al discursului liric. Da? Și se schimbă de la timpul trecut, alunecă, trece, este un timp prezent. Aici avem prezentul etern, care introduce în text ideea persistenței iubirii. Adică iubirea persistă în sufletul îndrăgostitului. Da? Dacă la început aveam imaginea leoaicei, unei leoaice tinere, aici avem o leoaică arămie. Ce vă sugerează vouă leoaica arămie? matură. Foarte bine, matură, da? O iubire matură, da? Bun. Iar maturizarea a survenit în urma consumării sentimentului de iubire. Cu mișcări, această leoaică arămie are și ea mișcările viclene, adică omul este permanent în pericolul de a se îndrăgosti. E adevărat ce spun? Omul este mereu în acest pericol de a se îndrăgosti? Da, ați văzut că sunt persoane care cunosc iubirea și la vârste înaintate, 70-80 de ani. De ce nu?
Bun. Încă o vreme și încă o vreme. Iată că finalul stă sub semnul acestei categorii de stil. Încă o vreme și încă o vreme. Încă o vreme, încă o vreme. Foarte bine. Stă sub semnul acestei repetiții, care sugerează, de fapt, ideea că iubirea învinge timpul. Da? Și avem în final, avem metagrafe, adică punctele de suspensie, care sugerează ideea continuității, încă o vreme, și încă o vreme, și încă o vreme, și încă o vreme. Adică finalul, iată, reia ideea continuității iubirii. Și atât la nivelul figurilor de stil, prin repetiție, da? Avem încă plus o vreme și apoi la nivelul metagrafelor. Dacă sunt probleme de înțelegere a textului. Prin concluzia, iubind, suntem proiectați în eternitate. Da? Întrebări? A zis cineva? Nu. Ați înțeles tot? Da. Bun. Da. Acum, am discutat despre poezia Leoaică Tânără Iubirea. Doamna profesoră a făcut o frumoasă introducere despre ce a însemnat Nichita Stănescu în literatura română. Iar eu v-am promis un interviu pe care o să îl proiectez în minutele următoare. Sperăm să... Să fiți foarte atenți, da? Dragă și stimate Nichita, ce sunt cărți? Ce sunt cărțile pentru tine personal? Vă rog să fiți foarte atenți și să rețineți două, trei cuvinte. Și pe aceea să le spuneți. Ceea ce sunt pești pentru mare, ceea ce sunt păsări pentru aer, ceea ce sunt cuvintele de dragoste pentru om. Dar aici unde este rolul poeziei? Ce înseamnă poezie în carte? Mai înainte de a vorbi despre poezia în carte, aș vrea să încerc o observație din afara poeziei către poezie. Poezia este singura avuție pe care omul o are încă nejefuită. Până acum, tot ce a avut omul a fost jefuit, poezia încă nu și-a inventat un Hitler al poeziei ca să fie jefuită de către el. Poezia este a tuturora, în toți oamenii există poezie, iar poetul este muncitorul, traducătorul, umil al sentimentelor tuturora în aceste cărți tipărite. Bună oară de mine, bună oară de alții. Acum cu razgor. Așa începe convorbirea numai printre poeți, printre poeții care sunt Nichita Stănescu și Adon Pustovici. Dar să continuăm această convorbire cu Nichita Stănescu despre sensul poeziei. Un volum al lui, prim, are cuvântul, sensul în titlu, sensul iubirii. La noi sunt traduse și necuvintele lui Nichita, dar și acest titlu reprezintă un fel de suspiciune, în poezie. Nici o suspiciune față de poezie. E o părere a mea mai veche și nu numai a mea, care este împărtășită și de prietenul meu, Sorin Dumitrescu, că în ceea ce privește poezia, cuvântul este numai materialul poeziei, coloarea este numai materialul picturii, linia numai materialul desenului, sunetul numai
materialul cântecului. Arta cuvântului e cea mai neimportantă din meseria poetului. Kant afirma odinioară că forma este cazul sublim al gândirii și că forma perfectă atrage conținut. Nu îndrăznesc să-l contrazic pe acest minunat filozof, dar bănuiesc că un conținut minunat, tainic și revelat atrage după sine o formă minunată și revelată. Sunt de acord, dar dintr-un alt punct de vedere, acest titlu, Necuvintele, nu cumva face parte dintr-o tendință poetică din ultimele decenii, numită antipoezie? Nu, câtul și de puțin. Cehov, după Shakespeare, primul mare autor dramatic, dacă Shakespeare era un urlet barbar, Cehov este o tăcere barbară dintre două replici. Necuvintele sunt tăcerea barbară dintre două idei sfinte. Zbirci koju isto În volumul editat de editura Belvedeană Rad, Starea Poeziei, am dat un fapt de o declarație a lui Nichita Stănescu, în care el spunea, abia atunci când a scris volumul 11 Elegii, el a ajuns și la simțul scrisului, la simțul poeziei. Ce înseamnă pentru Nichita Stănescu acest simț al poeziei? Nu știu dacă am declarat exact cu aceste cuvinte, dar în tinerețele mele și mai târziu am fost un foarte mare iubitor de icoane românești pe sticlă, icoane pe sticlă. Și am fost uluit câte cine de taină sunt pictate pe icoanele noastre pe sticlă. Și deodată am văzut când sticla era puțină și mai ruptă, cum pictorul popular scurta din cei 12 apostoli, că rămăsese numai sus și 2-3. 11 elegii am gândit-o ca pe o cină cea de taină. În fapt, ele sunt 12, au și o elegie intitulată Omul Fantă, care îl reprezintă pe Iuda, adică care răstoarnă tot sensul, contrazice tot sensul celor 11 elegii, iar autorul este, nu Iisus, evident, e cina cea de taină a poetului, cum s-ar spune. Sentimentul scrisului l-am avut odată și l-am părăsit. Și am să vă mărturisesc de ce am părăsit sentimentul scrisului. Prefer nopți îndelungi să gândesc versul și după aceea să le dictez soției mele muzică. De ce? Pentru că Gutenberg a repezit toate cuvintele pe un plan. Ori cuvintele sunt în spațiu. Exact ca Niels Bohr, care a desenat schema atomului pe un plan, dar atomul este în spațiu. Cuvintele sunt spațializate. Ele nu sunt ca acestea moarte. Ele sunt vii, între mine și tine, între mine și tine, între mine și tine. Ele au viață. Ele sunt spuse, se spațializează și sunt receptate. Evident că după ce cuvântul mi scrie soția mea, mă uit cu ochiul rece și îl îndrept. Dar nu-l scriu cu ochiul rece pentru că știu de 7 ori limba română, sunt poliglot de limba română și știu de 20 de ori limba poezească și am tendința de a o perfecționa, de a o face lucioasă, de a o face perfectă. Ori perfecțiunea nu are de-a face cu arta. Nu are de-a face cu arta. Am și scris odată de cubul perfect, după ce faci un cub perfect, trebuie să-i zdrobești un colț ca să se mire toți de ce ar fi perfect, de ce nu e perfect acel cub, ce perfect ar fi el dacă n-ar avea zobit un colț.
Căci dacă Deci, el... vedeți, exact, vă zic eu, spuneam că poezia lui Mihita Stănescu nimeni nu propune un exercițiu perfecțiunea intelectual, da? nu atrage Adică dacă, atenția. iată, perfecțiunea atrage atenția și dacă am vedea un cub, ar fi doar o constatare, un cub perfect. Dar dacă el nu ar avea un colț, atunci ne-am pune întrebarea de ce acel colț lipsește. Da? Deci iată că opera lui nu este o simplă lectură, ci este un exercițiu pe care noi trebuie să-l facem, un exercițiu de imaginație. Da? O interpretare a lumii, o reinterpretare a lumii decât o vedem noi așa în viața de zi cu zi. Bun. Spuneam anterior că vom face acum o metodă, ne vom folosi de o metodă de lucru non-formală. Se cheamă cafeneaua publică. De ce se cheamă cafeneaua publică? Pentru că am încercat eu așa stângaș să recreez atmosfera unei cafenele, adică am pus o sticlă de suc, câteva pahare și 2 covrici. Ne vom împărți pe 2 grupuri de lucru. Aici va fi un grup, în partea asta alt grup. Aveți pe foile acestea câte un text din Mihita Stănescu. Cei de aici vor avea poezia Cântec fără răspuns și câteva repere, da? Am scris eu câteva repere. Cei de la celălalt grup vor avea Lună în câmp. 2 poezii la prima vedere ale lui Mihita Stănescu. Veți lucra, grupa numărul 1, veți scrie câteva idei, o interpretare a poeziei, o interpretare a voastră, da? Adică nu vrem să vedem idei de talia unor aprecieri critice. Pur și simplu, ce simțiți voi atunci când citiți poezia sau ce vedeți voi, care credeți voi că este mesajul artistic, da? După care schimbăm grupurile, da? Cei care au lucrat acolo vin și își scriu ideile lor despre această poezie, iar ceilalți lucrează poezia Lună în câmp. Ați înțeles ce aveți de făcut? Da, adică ne rotim, ca să avem o diversitate a ideilor. Haideți să ne și numărăm sau vă împărțiți voi, că sunt 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Hai. Împărțiți-vă voi, dar nu să fiți 10 acolo și 3 aici. Haideți, 6 acolo, 6 aici. Să fiecare grupă să-și delege un reprezentant, adică un copil care să scrie clar, citeți, da? Și să noteze ideile. Deci voi aveți aici cântec fără răspuns. Scrieți titlul poeziei, citiți poezia. Hai și aici, haideți, copii, 2, 4, serviți cobrici, mâncați cobrici, beți suc, dar faceți și treaba în același timp, da? Scrieți câteva idei, cum vedeți, ce simțiți voi când citiți poezia, care este mesajul artistic, ce figuri de stil și imagini artistice. Eu v-am oferit și câteva refere aici în josul paginii. Asta aveți voi, da? Da. Și după aceea facem rocada. Luați-vă sub și să vă scrieți numele pe pahar, da? Ce o faceți așa? Locul fiecare? O să-și pună fiecare. În parte. Nu știu, asta mă uitam și eu. Spuneam ok, deci nu mă judecați. Eu v-aș recomanda ca cineva să citească textul, iar ca să-l simțiți, stați cu ochii închiși. Ca să visați frumos. Da? Că puteți face și transferul de sus. Adică citești, eu vă necesită să citească o fată, da? Că fetele sunt mai simplu și restul stați cu ochii închiși și vă gândiți. Hai că dacă nu făceam. Da, încă și aude. Ei, Hai să-mi fie de mult. Poți să schimbi ochii, mamă. bun, citiți.
Păi vrea la baie. Trebuie să faci. Popola, nu? Te rog. Prezent. Te rog, citește poezia. Haide. Încă da. Nu, pune sună. Cu mâna stângă ți-am întors spre mine chipul, sub cordul adormiților gutui. Și te-aș putea să-mi rup din ochii tăi privirea, văzduhul serii mi-ar părea că... Mi s-ar părea că deslușesc prin crenge, zveliți vânători, înarcuiți lei, din goana calului, cum își subție arcul. O întindeți mâna stângă către ei și stinge tu conturul lor de lemn subțire, pe care ramurile i-au aprins, suind sub luna în seve căi